Prințul fericit, de Oscar Wilde, în traducerea lui Marius Chivu. Deasupra orașului, sus pe o coloană înaltă, se ridica statuia Prințului fericit. Corpul lui era acoperit cu fine foițe de aur. În loc de ochi, luminau două safire, iar un rubin mare și roșu strălucea pe mânerul sabiei. Era foarte admirat. Este la fel de frumos ca o giruietă, remarcase un consilier de la primărie care voia să fie recunoscut pentru gusturile sale artistice. Dar nu la fel de folositor, adăugase, de teamă să nu fie luat drept un om puțin pragmatic, ceea ce el chiar nu era. De ce nu poți fi ca prințul fericit? Și-a întrebat o mamă sensibilă băiețelul care voia și luna de pe cer. Prințul fericit nu visează să aibă nimic. Mă bucur că există în lume și cineva fericit, a bombănit un bărbat trist, contemplând minunata statuie.